Dragilor, eu astăzi o să fac slime și da, avem nevoie de lipici lichid școlar, glicerină boraxată, este într-un recipient nou, ceva cu care să amestecăm și ceva cu care să amestecăm. Așa, să începem. Da, acum eu o să torn lipiciul. Așa. Acum încerc să desfac glicerinea boraxată. Acum bag glicerinea boraxată. Și da, acesta este un slime simplu, mini slime simplu. Nu este foarte mare. Așa, acesta este slime-ul ce l-am obținut. Și da, dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, să vă abonați jos unde scrie subscribe. Și da, vă pup! Pa!